Sunt eu, Șerban Roșu, azi ne găsim la un nou episod din Minecraft. Împreună cu asistentul meu, Silviu, care văd că e foarte tâmplen. Care dă în mine ca handicapatul. Și nu mai da. A, da? Așa. Am plecat. Vorbește prin ăsta. Semnul ăsta. Mă duc acum să coleg semințe. Normal cu ea vorbești și prin aparatul ăsta auditiv, bă. Ok, o să ne apucăm de o fermă deocamdată. Silviu cam nu poate prea vorbi, că na. Eu și eu. Acum zice mie să tac, dar nu. Pălămă. Ok, am făcut 5 puieți. 5 puieți frumoșei și eleganți. Cât de cât. Sunt 5 puieți. Bun. Hai să vedem ce mai putem face. Silviu? Mă duc după semințe. Mă duc. Au. Mă duc după... Aoleu, ce fain am făcut. Ok. Nu să mai vedem ce mai putem face noi pe aici. Deocamdată văd că semințe nu prea am găsit. Ceea ce cred că o să mă omoare, Silviu. Au. Cred că o să fiu omor. Au. Să-l prăjești sau să-l lași așa? Prăjește-mi. Hai! Toate semințele, șef. Toate. Mamă. Cu ce să mă îngropi? Ui, am o sămânță. Iau. Da. Mi parcă ne-am apucat de o lumină asta de survival. Silviu a venit cu ideea. Și de... Ok. Ia să vedem. Au! Nu mai am. Putut să rasa, mă de copac, șaorma. Au, nu mă mai bate. Silviu, te omor. Au. În casa mea nu mai e ce intra. Țăgan. Zici tu, hă? Am pus TNT la ușă. Da, de unde atâta bucurie? Au. Afară! Aoleu. Afară! Afară! Tu, lag. Ei. Bă, Silviu, vină puțin. Tata. Tu îți rasa ta de copil, copac fantomă. Te aud că îmi ești pe la ușă. Nu mai da mine! Nu mai da că vreau să fac ceva de piatră, vreau să fac ceva folositor, tot scrupa ta de... Mănânci în pace. Uite la el. Da. Bă, de ce ești copil copac? Dă-mi itemele.
Bai. Silviu copil copac. Pentru asta. Că nu, că el... Parcă numai el o munci la casa asta. Că-l bat, că nu șer bani. Că Silviu. Eu colectez trimițe. Dă-mi, te rog frumos, itemele. Nu știu. Da. Ai. Te dau afară. Câți erau? Dă-mi pietre. Aveam 40 de bucăți de piatră, unde-s? Scuzați-o pe Silviu că e foarte bătăuș, dar... Mai mere. Ai, de când ziceam că fac eu Minecraft și văd că fac, dar... Uitați cum se ascunde după piatră. Când ai pietra. Vin cu tine, vin pe tine. Nu încoace, unde te ascunzi? Uite o oaie! Lasă-mă să o omor, deci te rog frumos. Gata, am luat o bucată de lună. Yay! Yay! Oh. Au! Îmi dai piatra! Îmi dai piatra! Nu mă apuc cu tine, e simțitule. Nu mă interesează să-mi dai piatra înapoi. Îmi dai piatra înapoi. Chiar dacă o să vreau să fac, o fac. Nu să luați mătii de copil. Stai de acum. Nu mai scapi. Stai de acum ce ușor te omor. Mâncare. Uite ce avea băiatul la el. Da, că nu mai asta. Bă, copil, copac, fantomă, vină să dau itemele. Uite așa, bucățile mele. Copil, copac, fantomă. Hai la casă. Silviu! Copil, copac, fantomă. Shaolinul ăsta văd că nu răspunde. Din păcate Silviu e ocupat, văd încă. Și noi ajungem și noi pe acasă. Sper, dar pe unde dracu era acasă? Pe unde e casa? Nu pierdut. Silviule? Ba, bun, m-am pierdut de casă. Fain. Hai, mă. Sau nu? Asta-i apa. Pe aici, pe undeva, prin colo trebuie să fie. Oricum, cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați un buton de like și ne mai auzim. Pa, pa. Da.
Zi. Dacă vreți lucra pe pământ, Bine.